Salutare! De data asta voi cu mine la o altă parte de pescuit la crap. Suntem pe Balta și Uștra. Am venit cu încă doi prieteni. Ne-am instalat ieri seară. N-am apucat să filmez foarte mult. Am reușit să prind deja vreo 6-7 pești, dintre care vreo 3-4 punctabili peste 10 kg. Deci avem o parte în echipament. Suntem pe standurile 23, 24, 25. Sper să vă arăt ceva frumos. Vizionare plăcută. M-a furat că arăta că e bățul din mijloc. Mamă, unde a plecat ăsta? O 4 standuri în dreapta. Nu e nimeni. Numai atât? Foarte aproape că vedeți aici, dacă nu vrea să întoarcă prin larg înapoi. Păi ia, să ține de o stânga. E foarte, foarte mare. Că ne-a regresat. Cred că e printabil dacă mă ajut pe mine. Nu mă fac de râs. 10 plus 10 plus. Acum fac să spate. Ui? Da. Și de așa vei? Uite că nu văd că vibrează. Cum am testat dacă stă bine camera? Stă bine camera. Mamă, cât este 15 plus. Da, cântar! Stăm așa? Hai, făm două poze până vine așa. Până vine. De acolo. Acolo? Dacă aici bate soarele în meclă la mine. Da. Măcar atât. Vezi că e a tău. Ce? Am auzit. Du-te, ia. Bă, vină înapoi, Mălin, unde pleci? A tău, Mălin. A meu? Da! Andi, ia telefonul de-i pași lui Mălin. Da, unde de acolo? Hai facem două poze. Acolo e pe ăla negru. Pe. Da. Bun. Avem un prim pește, 10 kg. Start partidă. Oho. 15, 5, 14 kg. Asta și dăm drumul direct.
Ce faină e plătica! Salut! Nu, nu, nu. A scăpat, e ok. Mai mult de 10. Ha? Cum care? Că n-am fost aici. Domnul Verde? Da, domnul Verde. Sunt doi invers. Ăsta de aici. Babușcă. Babușcă. Sunt tine. Nu, de-aia a plecat. Nu, văd că nu-i mare. Că la dinainte vreo 14. Ăsta are vreo 10. Al treilea pește al partidei. Și se duse. S-a dus. Să văd pe așa. Mare, mare, mare. Rupă. Are 2 kg. Ce așteptăm? Sperăm să scape sau ce facem? Las moale. Pentru las moare. Mai moale, poate scapă, dar nu. Să nu-i rup gura la niciun. Hai, indică să ducem acolo. Să scot și eu. Da, dacă prinzi vreo 2 de ăștia așa până la vreo 12 noaptea, scoți băi. Nu-l mai pui. Nu-l mai pui. Un mic solzos.
e mare. E mânca pâine cu pateu. Ai auzit? E mare? Bine. Asta e spate, să te văd și la cameră. Acolo am pus camera, să mă văd și eu de aia. Dar și eu m-am văzut. Mă gândesc. Îți pleacă pe firul ăla. Nu pleacă, dar du-te scoate puta ta repede, te rog. Ok, acum uite. Mare? Dar nu-i așa mică. Nu, o treabă mincinocă aia. Să nu fac eu. Domnul, vine partea asta la aici. Lasă, să descurce. Nu pateu ăsta. E bun pateu așa fără pâine. Am și pâine, dar Bine e pentru pescuit. bine că nu putea cu Pâine ăsta. făcut pentru pâine. Hai ce? Poate îmi dai o mare de salat. De la pateu se trage, de la tine. Și-am mâncat de pateu. Hai să o punem acolo. Nu e așa mare. Deci nu pot să le iau în braț. Îți dai seama că le avea pe ăsta de șef. Gata, e pâinea mea. Nu. Așa captură. Nu de ce. E mare? Regulamentară. Ce-o să Poza să-i de cât ligul jos. în gură? Ce? Regulamentar tot. De la cameră, să facă pe ziua. E sănătos, nu? Dacă te alarme, mă uit și într-o parte și în alta, n-am știu la care trage. Bine, cum nu mai țineam la noi. Ne place corândul de căpșună. O zis el, cred că e 2,5. Cred că e 2,29. Ai zis tu? Să fie amor. De vreo 20. Prea ușor. Știi cum vine amorul până numai și aici? Zici că e ciortan, da. În rest numai dă din cap și vine, nu. Dă din cap, pe ori amor, ori crabei. Aia nu-i bine. Adică nu știi dacă e bine sau nu. Boala lui să moale. Deci dacă pescuiești la mur, așa trebuie să pescuiești. Frâna moale. O la firul? Nu. S-au agățat, nu știu.
Amor. Da, știi cum pleacă la tine? E amor. E bine că e asta în el, știi? E plumbul țin, nu stres. Stai de pe cap, e amor. Dacă mă mergi exact plumbul, putu-i viața lui. Da. Bravo. Bravo. Așa. Nu vedem ce acolo. Suntem foarte buni. Simt ăștia pe patul de de aici și într-adevăr nu i-or muri aici. Mai pușcăm-o pe mine. Nu, amurul să înțapă bine. S-a înțăpat asta. Aia zic. Dai drumul? Da? Aia este de problemă. Nu, hai să tragem două poze. Rană. Da, o fi depus, o fi băgat între ei. Crap is ok, știi? Ăla nu l-am văzut. Cred că liberatul. E plecat, eh? Nu, că s-a blocat de cap săracul. Da, mă rog. Bravo. Avem pești. Posteroli. Iar la mine. Nu ajung, cred că peste tine. Că mereu ca trebuie ridic de bă. Ai văzut? Nu cred că tu ești, că te bătu de mijloc. Ba da, el. Ăla să fie agățat, tu-ți dai și pe Du-te primul pe ăsta 3 și du-te la el în față. Da? Da. Hai încoace, chiar așa. Uite, cu lipuri, dă-te-mi faci probleme, mă. Trebuie. Cred că vrei poze pe ăsta. Hai să-l vedem aici, cât e. Monstru. Tot panes. Gupi, cum ai zis. 40 de metri l-ai cărat pe direcția greșită. Nu, mă. Fuse și se duse. E ora lor.
De pe home. Dar nu, n-am golit. Mă vezi că... A și B. Trebuie să mergi... Da, ai ajuns de vrut. Da. Ții lung pe A și pe B. Nu! După ce golești. Da. Uite, aia e. Am zis că vrei să dai drumul, că te dai drumul pe stare alte două bețe. Nu, păi pe care golești? A și B. Da, ții lung pe A și pe B. Ce să nu fac? Asta nu la băieți, da? Eram aici amândoi. Spuneați auzit? Nu, eram aici amândoi și plecat de aici. Oare, chiar când am plecat? Da. Faină. Egal că fie mare, că niciodată nu plecat de foarte tare. Alea și simțită bătă un pic? Nu, la scol. Peștele? Da. Asta e tot cu finalul ăla care a fărut pe cablu. Am înțeles, de-aia să le relax, să nu cumva... Da, că e gat rău. Am înțeles, ai bine, ai făcut sorul. La mine tot să se rupe. S-a dus Brutus. Când zici că te pui să dormi mai bine, apare Ghiță Mureșan. Ciortan de 2 kg și ceva. Nu faci live. Și o eliberare corectă. Să și filmez, să și copești. Eu nu mă descurc. Doamne, iartă-mă. Ia-mi pula mea camera. Olin. Până pe standul vecin să le arăți peștele tău. Deci până ne prinde.
Mi-a ieșit din gurița. Foarte altă. O să pleca sub ponton. E mare. E mare. Am fost fel convins că pleacă. Să va deschis acolo. Și-a plecat. Și-a plecat.
lăsa. Că merge la gusti pe bețe. Mamă, cât îi! Asta minim 15 kg trebuie să aibă. E între 1,5 și 2 kg. Ca pe boble, nu zici? Acum te neamul pe scat, mă să mă dăm la bat. Ești cu singur? O să punem una. Ești mare. Ești mare. Ce bucată faină, nu, crezi că are 2 kg. Aia e 10 plus. Dar pe ce? Cum a venit? Linda? Yes, rare aici. Mișcarea asta am văzut-o și ieri la tine. Cum? Mișcarea asta am văzut-o și ieri la tine. Da. La amor. Aha. Hai că vezi la suprafață. Deci peste colegul de acolo. Hai în față. Da?
camera. Așa, e perfect, lasă și la sus. Uite acolo să bagi să pleacă. Mamă, cât e? Nu. E normal, da. E torpila. E peștele partidei. Bată să fie la mic. Este, mă! A venit baluba! Da. Cât s-o juca cu noi. No, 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 no. No, no, no. N-ai mâncat azi. Uai, cât îi. Uai, cât îi. Mălin! Da. Hai. Bă, auzi, peștele. Pâc, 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 pâc. Pâc. Așa la interval 2 minute. Și am zis, zic, La un interval de 1 minut în pula mea. zic e pește. O să ieși din gură. Vezi aici, vezi aici. Da, două, tâmplă. Bun. Avem, hai că pește. Asta e tot. Are mâna. Nu, 119, 200 acolo jonglează. 19,2. Da. Are 1,3. Plus minus 18. Am mai prins unde tot asta a fost 18-200, mă că depus. Adică, da, ei. Pentru alte grase, nu le vedem. Da. Și nu-s puțin pe zi. Faci foto, deci la 2. Da, da. Acolo. Dă-i, dacă mă întrebi pe mine. Facem o poză cu ăsta. Așteptăm și pe mâine, facem 2. Altă chestie. Ha? Altă chestie. Nu ca ăsta, dar... Rog, că vin la sculele mele strânse pe aia. Deci avem pe aici în dreapta, e bine. Veni, veni sincer la pe filmare. În poză pare imens. Da. Nu că nu e mare, că e mare, da? În poză, da, dă talia ta, să-mi poză cu mine. Astea două le-am replatat la fel. Asta mai umblat un pic. Unde-i dreapta să fac? Care parte?
Pune-l acolo până îl desfacem și pe-l ducem aici, toate poze. Prea chiar. Vreau să agite, știi? Este cum faci unul, cum faci unul, acolo până la apelitul. Ia. Ții lung pe asta și eu. Dar dacă ești cu orice smegmă nu merge. Nu te vrei. Nu te știi. Știi. Frumos ar fi cumva. Tragem paltul aici, să stim cap în cap. Uite cum cacă pe rând. Ieșăm ăla. Ia-ți, bă. Mai cred că să ne-a păsat la mână. Un moment dat îl durea mâna. Bine, acum nu pot. Adrenalina e o căsută. Nu! Așa am plecat acasă, n-am putut să o pe în braț. Ai făcut o poză? Nu. Nu intră amândoi. Stai cu mine. Ia, fac la ce? Cu capul. Trebuie să facă că nu trebuie. Pune pe filmare, Adi. Nu, camera. Stai mă, îți dăm drumul la amândoi. Ține lungul pe ăla. Așa, Nu, pe culcat. Așa, pe video. Dă-i drumul. Stai cum o să ne prinzi pe amândoi. Aici între noi. Avem să-ți băt acolo lemn. Da? Am crezi că-s proști. Pune tot acolo. Am reușit să prinzi în 20 și bați tu recordul. Ajunge 19. E mic, să-ți bate tare. Cum fi amur. Stai că o porni. După trece. Dacă și la mare, să faci așa fină. Ăla nu s-a zbătut până la mal, a venit așa plin. Bine, greu, dar a venit lin. Dar și asta vine asta ce-a prins. Deci e ceva mic, iară. Uite aici la suprafață. Care tot? Va veni pe iară, deci faci direct în mal sau e chiar așa mic? Nu, e mic, e 2 kg. Poate. Poate 1 jumătate. Bine că am fost inspirat cum am pus de este de 700 de grame, că dacă nu... Aveam numai de aia de 100 și... Nu că 800. Să spun unde facem asta. Dacă la tine e mai mică sau pontonul e mai ușor, dar... Stai că abia puțin. E din exterior. E din exterior la grupa mică? Da.
Ce ambiție a avut. Să-i găța căligă. Nu? Da. Du-i gusti. Du-i gusti.